La o parte toată lumea. Sunt Dani Mocanu și-am pregătit din nou o piesă pentru faraoni, pentru Florin Faraon, pentru Dănuț Faraon, pentru Laurențiu Faraon și pentru Tobias Spartanol. Revoluția din 2016. La pământ dușmanilor cu tot, că faraonii sunt cei mai mari mafioți. N-au pe lume niciun adversar și faraonii rămân mereu number one. Cu mitraliera trag în toți dușmanii, chiar dacă mă închide garda cu anii. Facem mortăciune și-o plătim cu banii, vă luăm capetele cu fac talibanii. Băieții din Spania și-au făcut brigadă, s-au pus spate lumea toată să-i vadă. Umblă cu mașini de lux, că așa e moda, cum președintele Putin merge cu escorta. Băieții din Spania și-au făcut brigadă, s-au pus spate lumea toată să-i vadă. Umblă cu mașini de lux, că așa e moda, cum președintele Putin merge cu escorta. Suntem băieți de 24 de carate, nu ne certăm și rămânem frați până la moarte. Sângele apă nu se face niciodată, nu vă puneți cu noi că vă scoatem la plată. Ia uitați-vă la noi cum arătăm, dintr-un singur punct pe toți vă îngropăm. Nu ne faceți să vă arătăm forța, că 3 zile mă jur vă cântă popa. Băieții din Spania și-au făcut brigadă, s-au pus spate lumea toată să-i vadă. Umblă cu mașini de lux, că așa e moda, cum președintele Putin merge cu escorta. Băieții din Spania și-au făcut brigadă, s-au pus spate lumea toată să-i vadă. Umblă cu mașini de lux, că așa e moda, cum președintele Putin merge cu escorta. Băieții din Spania și-au făcut brigadă, s-au pus spate lumea toată să-i vadă. Umblă cu mașini de lux, că așa e moda, cum președintele Putin merge cu escorta. Băieții din Spania